Atacurile cibernetice devin din ce în ce mai numeroase și mai sofisticate, iar felul în care țările europene se pot proteja se discută chiar în aceste zile la noi în capitală, la conferința despre securitate cibernetică organizată de Directoratul Național pentru Securitate Cibernetică. Acolo se află și colega mea, Miruna Mihailovici, care a urmărit toate discuțiile de ieri și de astăzi și vine cu mai multe detalii. Miruna, bine te-am regăsit. Care ar fi principalele teme abordate astăzi? Pentru că sunt multe și importante. Așa este, Monica. Bine te-am regăsit și eu. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Sunt multe teme de discuție, au fost și ieri și astăzi. Noi rămânem aici la Bucharest Cyber Security Conference 2024 și venim cu toate informațiile relevante. O să vă rog acum să-mi permiteți să trec în engleză, pentru că cel mai bine la toate aceste întrebări ne răspund chiar experții de aici. 3 dintre ei sunt alături de mine. I would like to welcome and say hello. Să le spun binevenit invitațiilor noștri de astăzi, domnul Sean Lovend. Vorbim despre securitatea cibernetică. Care sunt unele din soluții pe care companiile le pot aplica împotriva amenințărilor cibernetice? Din perspectiva noastră, produsele de securitate și ceea ce noi ne concentrăm este să dăm companiilor o nouă perspectivă despre ce se întâmplă în afara zidurilor de securitate care construie. Dacă există atacuri, cum sunt făcute, cum sunt vizate persoanele. Deci companiile pot astfel să înțeleagă mai bine ceea ce se întâmplă, ceea ce se poate întâmpla și să aibă o nouă perspectivă care să fie independentă de ce fac deja. Asta este deci prima chestie care trebuie să știm pentru a putea rezolva problemele care apar. Aș fi curiosă, fiind în România și Bucureștiul este deci acum capitatea cibersecurității, dar companiile române vom vorbi cu domnul. Vorbind de companiile românești, sunt ele vulnerabile în fața amenințărilor și cum se pot apăra în fața atacurilor? Vă mulțumesc de întrebare. Companiile românești sunt expuse la numeroase tipuri de atacuri cibernetice și atât guverne și companii și cetățenii și avem soluții locale oferite de piața locală pentru a te apăra. Și avem și noi o soluție pentru a face asta, însă companiile trebuie să se angajeze să facă acțiune, să dea fonduri, resurse și dacă încep asta au o șansă. Dacă nu, amenințările sunt reale și impactul lor va fi real. Este foarte adevărat. Aș vrea să mai vorbesc și cu domnul Thomas, manager de la Palo Alto pentru securitate cibernetică. Bine ați venit! Spuneți-ne mai mult despre siguranța cibernetică pe care ar trebui să o avem și mai ales despre partea de inteligență artificială. Se spune că chiar inteligența artificială poate fi una din amenințări. Ce trebuie să știm? Mulțumesc de întrebare. De fapt, AI nu e un concept nou în securitatea cibernetică, dar ceea ce observăm este că e din ce în ce mai folosit pentru actori răi, oameni răi și ei folosesc cu inteligența artificială eficiența atacurilor. Putem vorbi de falsurile deepfakes sau phishing în e-mail-uri sau coduri care sunt aplicate împotriva companiilor. Deci, dacă ne putem aștepta ca oamenii răi să folosească inteligența artificială împotriva noastră și putem deci atunci să căutăm și noi soluții cu inteligența artificială pentru a ne apăra și a crește eficiența sistemelor noastre. Doamnelor și domnilor, noi rămânem aici la conferința despre cyber security, despre securitate cibernetică organizată de Directoratul Național pentru Securitate Cibernetică din România. Sunt multe subiecte interesante. Ați văzut câteva dintre problemele reale cu care ne confruntăm în acest moment. Inteligența artificială, în ce mod poate fi folosită, dar
să rămânem în siguranță. Tot mai multe atacuri cibernetice le-am văzut și le vedem în ultima perioadă. Suntem într-o poziție geopolitică destul de dificilă. Suntem în mijlocul unei lumi destul de vulnerabile și e bine să căutăm răspunsuri la toate aceste întrebări. Sunt aici experți din 30 de țări care caută aceste răspunsuri. Noi o să rămânem aici și revenim la dumneavoastră de câte ori avem informații noi. Monica, mă întorc acum la tine. Mulțumesc!